Acum vom desface. Aici avem patul ăla, o costat 3 lire. Avem patul ăsta care a costat 3 lire. Hai să vă zic ingredientele pentru patul de o liră. Păi, avem apă, ficat de porc, 5% original. Dar cine pune făină în pateu? Piele de pui. Ăsta-i pateu corcit, nu-i pateu. Sing, sing, sing! Roasă. E clar că e carbit. Hai să stai. Să vedem dacă trebuie să chemăm smorgă sau nu, hai. Are gustul la făinos. Hai. Da, să pun și eu pe pâine. E foarte tare. Îmi e tare rău. Nu pot să le țin. Nociv. Nu ce trebuie. Are you serious, my brother? Bă, da, nu ce tineri vegetali diferite, da? Sare odată, pâine albă, toate astea numai din soia. Condimente. Mă interesează. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Freddy Fazbear, oh, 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 Molera, oh, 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 oh. Măcar asta nu e cu soia. Asta e că stau căsat un pic la Adică, stai să ăsta aici. Pateul ăsta e tască de mică diferență cu ăsta. Măcar ăsta arată mai ok, are textură mai cremoasă. Da, ăsta e Sigur nu mai cred. Hai să vedem. 2 lire face diferență mare. Dar fiind așa la gust, îi dau un 7. No. Da, mă. Uite ce, ăsta o să gustă, o să mănâncă felul întreagă, cred. Da, e clar, da, uite-te mă la el. Cum se întinde, ia uite-ți. Ia uite-ți, se întinde foarte mult, se întinde așa. Are textură cremoasă. Hai, cheers. Bine ajută destul de bine. Da. Bă, bune. Deci, pateul ăsta e... Și pateul ăsta e... Mulțumesc că v-ați uitat la acest video, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și vreți să mă susțineți, doar dacă doriți, da, clasic vorbele. Hai să facem tot. Nu-mi pasă câte like-uri fac eu rost. Nu uitați să vă scărpinați în cap 3 secunde să trageți în părți. Bă, de-abia după ce am reușit să mănânc aproape tot pateul, mi-am dat seama că nu-i prea bun pateul ăsta.